Încă din vremuri preistorice, oamenii au fost interesați să afle de unde le vin ideile. Indiferent de domeniul de interes, literatură, economie, mecanică, modă sau artă, ideile își au originea în mintea umană, iar tu îți folosești creierul pentru a le produce. De-a lungul mileniilor, oamenii au fost captivați să afle cum le vin ideile, de unde le vin gândurile, ce înseamnă imaginile pe care le văd în timpul nopții. Însă doar odată cu apariția tehnologiei de scanare a creierului, s-a trecut de la metafore și povești la studierea temeinică a funcționării propriilor noastre minți. În secolul al XVII-lea, René Descartes, considerat de mulți oameni ca fiind părintele filozofiei moderne, a considerat că trupul uman funcționează urmând regulile mecanicii. Abordarea lui Descartes de a combina matematica și logica împreună cu filosofia l-a condus la contemplarea naturii existenței și a dualității minte-corp, identificând punctul de contact dintre corp și suflet în glanda pineală, o formațiune cu greutate de aproximativ 0,2 grame, aflată între cele două emisfere cerebrale. Pentru a explica circuitul sanguin, se poate aplica dinamica fluidelor, pentru funcționarea mușchilor și oaselor, sistemul de pârghii. Descartes a numit fantoma din mașinărie sufletul care animă corpul. Într-unul din studiile sale filozofice, Descartes a formulat celebra frază în limba latină: Dubito ergo cogito, cogito ergo sum. Mă îndoiesc, deci gândesc. Gândesc, deci exist. Probabil suntem cu toții de acord că nu pot separa un om de mintea lui. Mintea ne face să fim cine suntem. În teorie, dacă corpului tău este înlocuit creierul, atunci corpul nu va mai fi al tău, ci al persoanei de la care ai luat creierul. Tu ești creierul tău, iar creierul tău ești tu. Dacă te-ai întrebat vreodată, de ce mă comport eu așa, și nu ai reușit să găsești un răspuns satisfăcător, trebuie să afli mai multe informații despre creier și despre funcționarea lui, ca și despre psihologie în general. Oamenii au apelat la basme și imaginație pentru a găsi explicații acolo unde realitatea imediată nu le oferea o explicație satisfăcătoare. Oare sufletul este ceva insuflat în noi de un Dumnezeu? Sau este doar un fragment dintr-o lume mult mai mare? Cuvântul psihologie provine din alipirea a două cuvinte de origine greacă, psihe, care înseamnă suflet, și logos, care înseamnă știință. Astfel, mai întâi psihologia s-a definit ca fiind știința care studiază sufletul uman. Mai apoi, psihologia a fost asociată cu studiul minții și al comportamentului. În ultimele decenii, psihologia se bazează pe neurologie pentru a oferi unele explicații legate de structura fizică și chimică a creierului și a modului său de funcționare. Cei mai mulți oameni se consideră sănătoși la cap. O parte însă dezvoltă boli mentale, de genul depresiei, tulburări de anxietate, atac de panică, tulburare obsesiv-compulsivă. Creierul a evoluat de-a lungul unei perioade lungi de timp pentru a ajunge la nivelul actual de complexitate, dar a acumulat și o cantitate mare de deșeuri, ca un computer vechi pe care rulează un program îmbătrânit și descărcări expirate ce întrerup procesele de bază. Bolile mentale pot fi mai înfricoșătoare decât cele fizice, atât pentru cel care le dezvoltă, cât și pentru persoanele din anturajul său. Aceasta se întâmplă deoarece bolile mentale nu prezintă semne exterioare evidente, cum ar fi o iritație pe piele sau vreun alt semn vizibil. Creierul este sediul conștiinței și motorul întregii experiențe umane, dar rămâne în continuare incredibil de haotic și dezorganizat. Mai de mult, psihologii puteau să tragă concluzii despre modul de funcționare al creierului și implicit al minții, observând cum interacționăm cu alții, cum interpretăm lumea sau cum învățăm. Psihologii fac experimente fie in vivo, adică în lumea reală, fie in vitro, adică în laborator. Ei pun întrebări, observă comportamente spontane sau controlate, examinează statistici. Scopul lor este de a determina acel interval numit în mod obișnuit, normal, dar și de a studia trăsăturile minților disfuncționale pentru a stabili nevoia de tratament și terapie. Astăzi, psihologii și neurologii lucrează adesea împreună pentru a studia cum se comportă creierul în anumite momente când simțim anumite stări, precum fericire, nervozitate sau somnolență. Pentru aceasta se folosesc diversele tehnologii de scanare a creierului. Calculatoarele de tomografie computerizată sunt o astfel de tehnologie. Este mintea un produs al moștenirii biologice sau este formată prin educație? Întrebarea este simplă, răspunsul este cu certitudine mai complex. Desigur, creierului îi se oferă abilități de bază încă de la naștere, cum ar fi învățarea unei limbi materne sau capacitatea de a interpreta ceea ce vedem. Dar, în ciuda capacităților noastre evoluate și complexe,
funcțiile primitive originale ale creierului nu au dispărut. Limbajul și gândirea nu reprezintă de fapt mare lucru. Dacă de pildă mori din motive simple, cum ar fi să uiți să mănânci sau să pășești în prăpastie de pe o stâncă înaltă. Prin învățare, creierul uman și implicit omul devine un produs cultural. Recunoașterea unor simboluri ca literele sau mersul pe bicicletă sunt abilități dobândite prin învățare. Ciclismul va deveni cu siguranță o activitate mai utilă și mai plăcută decât recunoașterea simbolurilor ciudate precum literele. În general, activitatea fizică este bună atât pentru creier cât și pentru organism. Scheletul uman a evoluat pentru a permite plimbări lungi, chiar și atunci când nu ești conștient de asta. Un alt mister este dacă avem liberul arbitru și câtă responsabilitate ne putem asuma pentru acțiunile noastre. În esență, a avea liber arbitru înseamnă libertatea de a alege între posibilitățile oferite. Simte-te liber să gândești ce vrei, să spui ce vrei și să faci ce vrei. Cercetătorii au încercat să determine existența liberului arbitru prin organizarea de experimente neurologice. Pentru a face acest lucru, au folosit scanere cerebrale pentru a măsura activitatea neuronală la subiecții care au ales să apese butoane cu mâna stângă sau dreaptă. S-a descoperit că zonele creierului care se pregătesc pentru acțiune sunt activate cu aproape o secundă înainte ca o persoană să-și miște efectiv mâna. Impresia că decidem să acționăm este o interpretare a ceea ce s-a întâmplat deja în creier. Ciudat. Desigur, ai observat că după o masă copioasă întotdeauna este loc pentru desert. Probabil că ai înghițit mare parte dintr-o pizza XXL și o șaurma cu de toate, dar tot reușești să mănânci și o felie mare de tort. Cum e posibil să mai îndești ceva într-un stomac deja plin? Acest lucru este posibil deoarece creierul decide că mai este loc în el. Dulceața deserturilor și a zahărului este recompensa pe care o dorește creierul. Așa că se comportă ca un dictator nemilos și taie vocea stomacului care țipă că nu mai poate. Probabil că oamenii care nu își asumă responsabilitatea pentru faptele lor, dând vina pe oricine altcineva în afară de ei înșiși, au dreptate până la urmă. Totuși, de ce ar trebui să te intereseze psihologia? Răspunsul este: pentru că tot ce reprezinți tu și viața ta este psihologie, de la modul în care înveți la școală, relația cu părinții când ești copil, cum îți alegi inconștient iubitul sau iubita pentru că seamănă cu părintele de sex opus, produsele pentru care optezi la magazin, cum te manipulează mass media și cei care încearcă să te convingă să le cumperi produsele, totul este psihologie.